Salutare, prieteni, cum să iarăși ca Dav Show. Astăzi ne vom juca episodul 2 din Jurassic World Evolution. Vă dați seama că cât timp mi-ați lipsit mie, adică voi sunteți cei mai tari, bă, scuzați-mă. Voi sunteți abonații mei preferați, deci dacă voi m-ați adus aici la aproape 1000 de abonați, că v-ați dezabonat. Îmi pare rău că n-am stat de mult timp, dar uitați-vă cum fac eu doar un episod dintr-un joc și gata. Acesta este episodul 2. Seara, joi seara, deci m-am chinuit să fac o misiune, să deblochez dinozaurul Sinoceraptos. Dacă nu știți ce e Sinoceraptos, haideți să vă arăt. Acesta este un Sinoceraptos. Da, și eu nu știam cum să-l deblochez. Am căutat peste tot, aici și aici la Hammond, cred, aici la laborator și la Expedition Center. Și nu trebuia, n-aveam Research Center pe centru de research sau de asta. Adică nu e research în română. Deci m-am chinuit și când am construit am văzut ceva la fosil. Și aveți, trebuia să fac aici. Și eram atât de trist încât ziceam, gata, nu mai mă joc asta niciodată. Și acum mi-am amintit că aveam și vlog de făcut cu Jurassic World Evolution și uitați că a apărut episodul 2, poate mâine seară o să apară episodul 3. Dar haideți să mai explorăm aici. Dacă vedeți voi, I'm not coronavirus. Știu că am zis nu sunt coronavirus și nici n-am. Dar așa. Adică uitați-vă și voi ce dino drăguț. Lege dino 4 pentru că al patrulea ce? Raptosaurus. Și a fost drăguț de nu mai putem. De nu mai putut. Adică iată ceva. Ce drăguț e! Wow! Ia, haide să vedem. Ce atac are domnul? Ai una, știu. Atac 38. Că ziceam că dacă o să-i fac un update, cum am făcut la Triceratops, că am crescut atacul, și cred că Struțiomimus, primul dinozaur. Sper că eu speram că o să existe niște dinozauri care o să fie mai puternici decât Ceratosaurus și cred că știu. Indominus, să nu fac vrăj de Harry Potter, acel ultim un dinozaur din Jurassic World Evolution când termin. Și am decis ca Sky. Dacă nu știu ce Sky, o să scriu eu în descriere numele, că să nu scrie S-K-I. Adică tipul ăla este genial, tipul cu Sky. De Sky a făcut acum 2 ani. Păcat că a făcut acum 2 ani. Jurassic World Evolution. Și da. Și hai să vă zic, deci Indominus, T-Rex, Ceratosaurus, nu asta. Da, T-Rexul din ultima fază din Jurassic World. Și aia, o să dau un pic pe pauză. Da, am revenit. Și haideți să vă arăt ce familiuță, ceva cu familia, cu fiul lui Michelangelo. Păi m-am gândit, deci ce familie a avut ăsta, deci familie de la 0. Și are 53 de ani. Bravo! Nu i-am găsit un nume. Dați un like dacă vreți să cheme ca voi. Și da, ia fiți atenți. Cei care îi cheamă Mihai să dea like și dacă strângem peste 2 like-uri, pentru că nu mai e cu 100 și ceva de like-uri, o să-i pun la
Triceratops, numele Mihai. Să fie numele vostru. Și cam atât a fost prezent pe ziua de astăzi. Scuzați-mă, dar da, am mâncat multe prostii și nu știu dacă mai pot să mă țin. Da, și cam atât a fost prezent pe ziua de azi. Mâine o să fie episodul 3, deci astăzi a fost acest episod. Nu uitați să apăsați like pe cei care cheamă Mihai și vor să-l numim Mihai și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!